Știi ce e o refinanțare și cum să te folosești de ea? Dacă nu știi, nu este niciun fel de problemă. Până la finalul acestui videoclip vei afla. Îți voi arăta cum să te folosești de el sau de ea. Dar înainte de toate, imaginează-ți așa. Ai văzut o casă, ți-a plăcut și costă, să zicem, 100.000 de euro. Nu ai toți banii, dar te duci la bancă și spui: uite, eu am văzut casa asta, costă 100.000 de euro, vreau să mă ajutați să o cumpăr. Banca îți spune: vino cu documentele locuinței și cu documentele veniturilor tale, verificăm dacă se poate și la final îți spunem dacă îți dăm sau nu creditul. Să zicem că banca zice: da, te potrivești, te încadrezi, uite creditul. Trece o vreme, un an, doi. Tu vezi că dobânzile scad din ce în ce mai mult. Când tu ai luat creditul, dobânda la care l-ai luat, să zicem că era de 8%. Acum este undeva între 5-6%. Și atunci te gândești: de ce să nu profit de ocazie să micșorez rata, să micșorez și dobânda? Și atunci mergi la o bancă. Nu la banca la care ai creditul, ci la o altă bancă. Și îi spui bănci: uite, eu am luat creditul ăsta și am văzut că voi aveți o dobândă mai mică decât la cea de la care am luat creditul. Banca nouă zice: ok, vino cu documentele, verificăm și la final îți spunem dacă îți dăm sau nu creditul. Ce documente ai nevoie? Cartea de identitate. Să demonstrezi veniturile de angajat, de întreprindere individuală, de PFA, de exemplu. Documentele locuinței. Acordul de refinanțare de la bancă. Fără acordul de refinanțare de la bancă nu se poate începe procesul de analiză. Apoi vom face o evaluare și dacă la final totul se potrivește, îți facem refinanțare. Acum tu te poți gândi: uite, eu am două locuințe. Pot să le pun împreună și să iau un singur credit, adică să le refinanțez într-un singur credit nou? Răspunsul este da. Dar trebuie să ții cont de două condiții. 1. Când faci refinanțarea a două locuințe, un credit ipotecar și un credit prima casă nu se pot pune împreună. Doar credite care sunt ipotecare se pot pune împreună. În același timp, trebuie să știi că garanția trebuie să acopere valoarea totală a creditului refinanțat. Ce înseamnă asta? Că dacă tu ai un credit de 25.000 de euro și unul de 30.000 și vrei să le pui împreună, locuința care costă mai mult dintre cele două, să zicem că costă cea de 3, unde ai creditul 30.000 de euro, 100.000 de euro, trebuie să acopere valoarea totală a creditului refinanțat. Se întâmplă asta. Este foarte ușor. Ce beneficii ai? Se reduce rata, dobânda este mai mică, poate să fie o dobândă fixă pe toată perioada de creditare sau una mixtă, dacă ai avut una variabilă. Ce înseamnă dobândă mixtă? O perioadă de timp este fixă și după finalizarea perioadei de dobândă fixă urmează dobânda variabilă. Deci, ce e un credit de refinanțare? Momentul în care tu te duci cu un credit vechi, pe care îl ai acum, de exemplu, la o bancă nouă, care are o dobândă mai bună decât cea la care ai creditul. În felul ăsta poți să obții o rată mai mică și o dobândă mai mică. Acum, tu ai un credit ipotecar pe care vrei să-l ajustezi și să ai costuri mai mici? Scrie-mi în comentarii. Iar dacă ești din București sau Ilfov, intră pe linkul din bio și hai să ne cunoaștem. Hai să vedem ce se poate face pentru tine dacă ai credite pe care vrei să le refinanțezi sau vrei să obții un credit.